puteți cumpăra. Dacă nu sunteți obligați, dar eu zic să intrați pe site pentru că modelele sunt forță. Astăzi facem partea a treia, cred, de pe OLX. Sunăm lumea și o să le spunem că au câștigat diferite premii inventate de noi, așa, nu știu, furculița cu stick. La mine e prima oară, nu știu, eu n-am mai participat la ceva așa de ceva, genul, dar... tot felul de chestii din astea, aiurea, nu știu, un binoclu cu pedale sau ceva ciudat care să n-aibă nicio legătură. Un laptop cu 4 roți, ceva de genul ăsta. Să vedem cum, să le țineți minte ca să le zicem pe vlog, să le ții minte. Așa că hai să sunăm și vedem ce ne este. Chiar sunt curios. Eu intru și caut numere, frate. Hai că intru și eu, Ciprian, dacă vrei să intri și tu pe telefon să te uiți și dacă găsești ceva, frate, sunăm. Da? Alo, bună ziua! Bună! De la Radio IBM Family suntem, v-am extras pentru câștigul de furculițe cu melodii. Dacă vreți să le câștigați, trebuie să răspundeți la 3 întrebări.